Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Vă place emotul meu? Ok. Astăzi o să ne jucăm Rivals. Și... haide să dăm 1v1. Am luat un emote nou care îmi place. Dar o costat 50 de chestii. Nu am crezut că o să-mi rămână 28. Și stați. Mi-am luat. Fiți atenție. Fiți atenție, mi-am luat un Summer Skin Case. Mi-am băgat cât costă Summer Skin Case-ul. Atâția Robux mi-am băgat că nu mai știu cât costă. Și mi-a picat sniperul. Dar și chiar sniperul mi-l doream. Bro, cum ai făcut asta? Are auto asta. Nu-mi plac astea cu auto. Nu-mi plac astea cu auto deloc. Oh yeah. Bun, haideți să vedem. Bun, să-i-am dat. Oh. Haideți. Where are you? I get the water. Please help me. What? Să-i-am dat-o. Boom. Bum, mamă, să-i-am dat la ăsta. Deci, efectiv, sunt prea bun. Că nu mai vorbesc, să știți că concentrare, bro, are Balisong. Bun. Balisong, lasă vestul. Balisong, lasă că vestul Karambit. Nu Balisong. Îs curios să alegeți dintre Balisong și Karambit. Eu e. Bun. Eu aleg Karambit. E cel mai bun pentru mine. E cel mai bun skin. Haide să vedem. Easy win. Easy win. Numai să sperăm că nu știe să se use pe Macarasi. Nici să nu mă vadă. Tan. Ok. Băi, eu m-am dat în jos. What? Unde ești? Bro. Ok? Gata. Stop crying, bro. Where are you? I got you.
I got you. I got you. I got you. Adihe. Lollipop 3. What se numește ăla? Sau să e ăla Lollipop 3. Gugu Gaga. Adică am căzut. Ok, am căzut de pe faptă, no problem. No problem. Încă un hit. Creatura mică. Bun. Bun. Bun, haideți să încercăm. Deci când când nu mai vorbesc, îți concentra rău. Yes. Bang, sikiang. Taco, hai să mâncăm un tacolini. Cocosini. Where are you? I get the water. He's again. Bun. Gugu Gaga. Fiți atenți, pot colora pe ecran. Dar mai bine nu fac asta. Bun. Mamă, bro, am activat, gata. What, bro? Africa boy. Africa boy, bro. Nu mai e Africa. Se vorbesc în săptămâni, nimeni nu știe. Burst rifle. Ok, gata, m-am supărat. Gata. I don't know to interzis. Samuelilo. Yes, bye. Ăsta nu. Nu! Vreau să-mi iau knife. Only knife. Dar nu e only. Ok, hai să-mi iau only knife. Eu să obișnuit să dau double jump. Dar acum am revolver. Nu
Daggers. Dai emote. Bun. Las-că vestul. Oh my god. Nu e posibil. Deci efectiv nu e posibil. Bun. Na. Psst. Bă. Păi mă enervează burstul ăla. Burstul mă enervează rău. Ok, asta să terminați și acest clip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați pe butonul de like și de subscribe și ne auzim data viitoare. Pa!